О, mama! Hai sus, Tămață, hai! Pregătim cu dejun. O, bine! Ducem să mâncăm! O, mamă! Dar și mâncăm bun, mamă! Cereale cu lapte. Wow, și asta e și lui! Nu, asta lui. Neam, neam! Lapte! Ia vedem! Wow, uite colorate! Ia! Colorate! Ia! Wow! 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 Ce-ai făcut? Nu eu am făcut! Mănâncă! Mănâncă neam! Nu înțeles. Cine o șarat aici? El! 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 O ai șarat pe masă? Nu, el, mamăi! Am luat și strângi, da. Bun, mam, bun! Strângi! Și eu! Uai! Ce-ați făcut, ei? Neam! Dai bun! Neam! Vrei lapte! Nu, mănâncă bravo! Băi, când ați strâns? Dar strânge, mă! Noi strângem tot! Eu mă duc acum jos și când mă întorc și tot strâns. Bun, mă, bun, strângem, bine! Dar e bun cerealele! Mama, ai văzut, mama? Ce tu asta ai făcut? Băi! Frații! Dă sternăm de mâncare, facem curaj și apăs, ne bată, mama! Bă, știi că bate? Ideu! E sportivă, e dacă îți dă una zbor până în cosmos. Ideu! Ce-și gura? De lapte! Gura? Da! Hai, neam! Ce-ți gura? Da! Ca te crezi gura ta! Bă, dar ce-ai făcut, ce e aici? Little Spider! Hai, de-i! Hai! Da, hai, spune-mă aici. O, dar eu trebuie să o termin mai departe. Eu spus! Eu spus! E ca o pană! Vine mama, s-a auzit. Eu n-am înțeles. Voi știți că am strâns aici? Mam! Hai, v-ați dus de aici. Nici nu puteți să faceți. Hai! O masă. Dă-mi Da, dă 5. Asta aruncăm în sus. Hai, 2, 3, hai! Ia, gili, gili, gili. Ua, ia, uitați-vă, am o joacă interesantă și ne jucăm, amușa. Roblox, vă știți joaca asta? Nu. Ia, amușa, să o vezi, da. Eu am Spider-Man în joaca asta. Nu Spider-Man? Da, stai.
Ia-te aici! Ia-te, Spider-Man, ia catăle. Hop. Și așteptăm, mamuș. Au, ia catău. Stai, leacă, ia. Nu, ia, uite, stai, ia, uite. Ia, mergi așa și dă așa, ia. Ia, da, el e Spider-Man. Ia. Nu, eu singur să mă joc. Și... Păi și faci să-i? Curat, mamăi! Dar tu și faci? Curat! Ia veniți, vedeți ce curat a fost. Și ați făcut că m-a bătut pe mine! Wow! Da, frumos, mamă, curat! Wow! Curățenie și frumos! Wow, curat, mama! Foarte curat! Amu, puneți-vă în pat. Da, ne punem! E timpul să facem o leacă de sport. Wow, sport! Nu duci! Ian? Wow! Spider-Man! Wow! Voi ședeți aici, pe pat? Da, mam! Uitați-vă la mine cum să fac eu sport. Hai, arată! Hai! Wow, și frumos! Wow! Cum poți asta, mamă? Amu, voi, eu vreau să fac un pas de voi. Hai, ia mă! Hai, Tomu! Wow, bravo! Wow! Și Tomu? Wow! Wow! Și frumos ai făcut! Voi ședeți în liniște aici. Ați înțeles? Da, mă! Liniște. Bun! Ce faci? De să faci? S-a dus, mama! Ce faci? Привет, salut! Salut! My name is Grisha. Alec! Da să facem ceva de întrânsă, vrei? Stai, pune o pernă aici. Și pune o pernă aici. Ia ca așa, ua? Ia ca așa, ua? Nu te teme, dar nu te teme. Nu te teme, stai așa. Noi nu facem nici rău din tine. Stai, leac. E ca așa, ține așa. Nu te teme, noi facem... Noi ne jucăm cu tine. Care joc? Da. Asta de ascunsele, da? Da. De ascunsele din Da, asta e de ascunselea. Gata. ascunsele. Hai. Dar cine caută? Noi îți căutăm. Spider-Man, și? Îl ducem afară? Da, stai, leac. Stai, op, așa. Și îți place? Nu! Stai, mă duc eu. Hai să-l apucăm. Hai. Dar unde? La soare. Ia ca aici. Adem, lăsăm așa. Hai. Sofia, ia. Și cu gălăgia asta. Dar unde și-a venit? Nu știu. Ce-ați făcut, mă? Fratele. Amu, scoteați-l de aici. Bun, mam. Hai, Adem, hai să scoatem. Hai.
Hai să scoatem. Hai. Te. Nu mai obișnuiți! Bun, mam, gata. Gata. Hai. Eu mă duc să mă odihnesc, la voi să știți cum e! Bun, mam, gata. Noi... Все. Bine, mam. Gata, lasă-i. Noi n-au vrut. Și ți-a plăcut? Oi. Ia. Gata, nu-ți place că... Frate, dar poate ne jucăm într-o joacă ceva. Da. Vreți? Vrei într-o joacă? Vreți să ne jucăm într-o joacă? Da, deși... De atât. Ce să uite acum? Mama, sus sculci. Da. Dar poate ne jucăm într-o joacă. Hai într-o joacă. Hai. Hai într-o joacă. Hai. Wow, Miles Morales, Little Spidey. Iuhu! Frații mei, am o idee. Hai să ne jucăm în jocuri. Hai. Cât mama doarme, hai nu să ne jucăm. Vreți? Hai, afară, haideți să piși. E ca piși, hop. Noi aici l-am strâns cu Astian. Hop, aici, încoașe. Wow! Așa! Ia! Mama doarme! Frații! Uitați-vă, mama doarme! Iau! Ca așa ea nu puie, ca așa ea și trebuie să sărim în colul ea! Hai! Așa? Da, hai că pune eu, e ca așa cum am pus-o eu. Da, o, și... 1, 2, 3. Da, Eu aici. da. Hai. Cine primul, da? Da. 2, 3. Ha, eu primul. Unde te-ai dus? Tu prea departe te-ai dus. Și amoi luăm aici. Și eu aici. Hai, 2, 3, începem. La mine tot este. Wow! Bravo! A câștigat tot. Dar mama doarme. Asta e mama. Da, mama. De când mama e mama? E de azi e mama. E de azi e mama. Da, e de azi mama. Mama! Mală! Ce nu dați pașe să doarmă la înțeles? Eu când te m-am înțeles! Eu n-am înțeles! Nu pot să știu liniștită să dorm! Bun, mam, bun. Dați cu jucării Da. în cap! Mamă! Gata! Liniștiți-vă! Bun, suntem bine, bun. Eu când dorm, să faceți liniște! Bun, mamă, eu fac flotă. Doamne ferește! Normal! Și mamă! Eu mă duc să dorm! Dar voi să faceți liniște! Bun! Dacă mai aud un sunet, bă, nu și vă fac! Ei, bun, mam, gata. Da, și-mi cu minți. Sus, mama, sus. Sus. Ia, mama. Ia, mama. Ia, mama. Ia, mama. Care vrei ea? Nu! Duce mana! Zici că... Hai să ne jucăm. Banan! Dar în ce să ne mai jucăm? Da, dar unde sunt ele? Acolo! Hai, Uite, le-am ascuns acolo. tot să închid aici. Unde le-ai ascuns? Aici le-am ascuns. Aici le-am Da? ascuns.
Da, iau. Nu, asta ție. Nu, nu ție. Nu, asta ție. Asta ție. Очень мас. Asta nie. Пошли на карту. Șochica, ce să auzi? Și șomi. Да. Йоу. Go, let's go. Spider-Man. Facem așa. Am idee cum să facem noi ca să primească. Ia ca luăm asta. Punem aici. Tata, mânța. Alea mână. Ia ca așa. Punem aici. Da, este așa. Чата, мат. Primul? Бам. Nu, dar Disha, nu. Disha venim. Ia ca Disha. Little Spider. Ia ca Disha. Hai. Și dă-i. 3 încercări ai. Hai. Ei, nu s-o primi. Hai. Ei, hai. Wow, 3, 4 dat. Eu mu ia. Hai. Iuhu! 4 am dat și eu. Bravo! Браво, perfect, мол. Ultima. Ei, Perfect, мол. hai tu, amuia. Hai, tu. Hai. Miles Morales. Fratele Miles Morales. Hai, dă-i. Hai. Ca să primească. Dă-i. Hai. 2, 3. Ei, ți-o mi-a rămas încă ultima. Hai ca să primească, eu am încredere în tine. Hai, dă-i. Gata, все. Tu ai pierdut. Little Spider. Eu sunt Little Spider? Da. Eu sunt Big Little Spider. Da, eu sunt Big. Little Spider. Auzi, am o idee. Ne duci să te și faci mama. Mama să te și faci. Мама? Ne duci să te și faci mama. Ia uite, ce idei. Da, cum ți-a făcut pe tine? Hai, haide, să te și faci mama. Да че? Haide să vezi un ciuciu. Hai. Ia cum doarme. Hai, dai. Așa, uite, ia ca așa, ține. Da. Hai, Ой, animalelor, și Жим, repede. gata, ești, înțeles? Fugim repede. Да unde să ne ascundem? Mama să ne bată. Unde să ne ascundem? Я nu știu că vreau să fie. Mai nenormalilor, unde v-ați ascuns, a? Mama. Și, mă prăbuiți voi pe mine? V-am plouă de voi? Aha, și? Ia-te-i bunul! Что? Scăpați așa! V-am spus să faceți liniște! Da, mă, noi facem liniște. Dar voi faceți prăcuri! Da, gata, noi facem liniște. Da, gata, liniște facem. Eu v-am spus să faceți liniște! Bun, gata. Eu mai mult așa nu fac. Mama, pune mulți, pune desene, pune Spider-Man. Uitați-vă la desene! Bun, Eu mă duc să dorm! bun. Spider-Man. Nu mai vreau să faceți prank-uri! Bun, mă. Bun. Liniște în casa asta și... Bun, mă, uite afară plouă. Asta ajungeți afară! Bine. Mai! Dacă mai faceți nebunile! Spider-Man. Frumos. Da. Hai să ne uităm. Wow. Eu, tu ești acolo. Eu. Da, eu, tu ești acolo. Dar ce să faci asta? Ura. Ia, Spider!
Нормально? Вау! Ха! Вау! Да. Вау! Да! Spider-Man. Ха! Ce? Și faci el acolo? Arată un truc. Ian? Miles Morales. Tu știi pe Miles Morales? Este fratele meu. A meu, fratele. Eu e fratele meu. Aici? Dă-l în ei. Wow. Ia! Ha! Wow! Tu l-ai învățat așa? Little Spider. Spider-Man, tu veni foarte tare de baile. Era Spider-Man, Bă! Nu-l bate pe Little Spider. Nu-l bate pe Little Spider ca să vei mama așa să ne bată iară. Tu vrei iară mama să vei să ne bată? Nu. Apoi nu trebuie. Trecem cu minți. Dar mama se doarme? Mama doarme. Dar noi se facem. Ne jucăm! Pah! N-am înțeles. Și cu bătacul ăsta așa. Asta și faceți curat. Bun facem! Și luna așa. Tu e mama curată și nu face. Faceți curată, bun. Bun facem! Bine, mama, Mă bine. duc și să vin să văd curat. Bun! Ia dă să te aruncă pe plajă, vrei? Hai! Ia uite acolo! Hai! Și facem curat! Este. Ia. Așa. Să fie mama și apamu și iar ne bate. Da, noi. Așa, le. Asta aici. Wow! Curățel frumos! N-ai face, n-ai. Ia! Eu mă să duc ceva, vrei? Hai! O, e cadou! Ia! Da! Pip, pip, pip! Hai tu? Hai tu! Hai! Hai înapoi! Pe normal! Wow! Eu nu știu. Da unde duci? Am eu. Hai.
Deci, ia, pentru copii. Vezi? Ia, pentru copii. Și să aude. Și ia asta. Spider-Man! Și... Am o idee. Noi am ușa. Spune asta. Bam, bam. Facem parcurs? Parcurs. Wow! Mie îmi place să fac parcurs. Hai, dă-ți te ajut. Parcurs! Bum, bum. Po. Nani. Oh. Lasă că aici. Wow! Muși facem parcurs. Parcurs. Una, două. Și cum facem parcurs? Little Spider. Noi facem. Bam, bam, bam. Cine primul face? Hai tu primul. Tu primul? Hai tu prim fă. Hai. Ho! Oh! Parcurs! Bravo! Hai tu, amuia, pe parcurs. Hai! Yeah! Amuia eu! Hop! Ha! Este! Încă o dată. Hai tu, amuia! 1! Nu. Nu? Hai încă o dată! Hai ca să prinească! Hop! Și... Este! Bravo! Amuia tu! Hai tu, amuia! E, nu așa, mai eu! Let's go! Bravo! Da. Am. Little Spider. Wow, și nuant! Încerci tu ceva sau încerc eu, muș? Încearcă tu. Hai, dă să încerc eu! Wow! Da, s-a primit! Vrei tu, amuia? Hai! Hai ca să prinească și ție! Hai! Hop! Este! Bravo! Little Spider, măi tu? Chei! Nu! Ia! Hop! Ce ai făcut târt? Tu ai făcut târt? Ia? Eu pot. Pipi, vreau! Vrei pipi? Pipi! Unde? Cum? Little Spider. Nu se poate cum să faci pipi! Nu! Fu! Ia uitați-vă! Pute pipi acolo! Este? Bravo! Amuia eu! Uite la mine! Bine! Și faci mai departe! Eu am o idee! Cum? Aha! A este de pun drept! Hai, facem, da, va! Ele, uite, și de mari! Așa, wow! Hai! Spai! Și, hai frate, eu fac primul, tu al doilea, Little Spider, tu vii în al treilea. Hai! Așa facem! 1! Este! Hai tu, amuia! Hai, învârtește, hai! Hai, că sprinește, hai! Hai, încă o dată! Și s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Frate, scoate, frate! Și cu dânsul? Nu știu, Ce-am făcut noi cu dânsul? nu știu. Unde mama? Mama, eu doream așa că mama vine. Trezește! El a amețit, Eu vă duc să aduc el a apă. leșinat. Eu vă duc să aduc apă. Hai, du și adă apă, hai! Și să aude. Am ușa apă aduc.
Ce где? Mama! Ce cu dezordinea asta aici? Mama! Și pași, ce mi-ați făcut la Isla? Nici nu i-am făcut. Gata, vă ajunge atâta de bilisme azi la cucare. Nu la cucare. Mama, ce faci? Nu știu. La cucare, spun! Da, mamă, ne ducem. La cucare! Gata, gata. Ce la cucare? Vă ajunge atâta de bilisme până la asta. Да ну, назад, надо. Класс. Hai, dormim. Voi dormi. Ce faci? Aspir cu noiul care doarme. Am bubat treză. Bun, mam, bun. Nu faceți nică să fi ziua. Am bubat treză. Bun, mam, bun. Hai. Haideți. Haideți, ducem sus, hai. Noi ne ducem sus, mam. Duceți-vă sus. Eu am ușbit. Bun. Wow, ia-te cola. Cola! Mm. Bun cola. Gam, gam! Wow! Ia, țineți minte ieri când noi ne-am cătăit pe este, что я мерцит капать и дуре! Ай-яй-яй! Да! Bun. Frații, am o idee! Care idee? Da spăma este, a? Le punem pe scări. Da? Și le dăm drumul și facem un prank lui mama. Dar cum e pe noi ne-o trezit? Vreți? Da. Hai! Da, frații, ați înțeles? Da. Stai, dă-i la parte, dă-i la parte ce este. Am mai Island și am ușa să o strec pe mama, dar voi deschideți aici și îndrânsa. Da. Stai, hai, pornește-l. Mama! Mama! Noi am stricat un pahar! Ce-ați făcut? Am stricat un pahar! Ia ușbit la loc. Gata, ascunde! Unde v-ați ascuns? Aha! Și voi pe mine mă prăguiți? Voi le aruncați mii de mine! Mamă! Mamă! Și atunci și te ascund, da? Mamă! Gata, mamă! Noi facem curată în casă! Nu faceți curat, da? Gata și... Bun, mamă! Bun! Dați mii de Noi nu mine! facem! Bun, mamă! Da, ce faceți aici? Tu ai făcut prank-ul! S-a prăgit! Și mamă, avem noi! Te doare? Doare? Haidem să facem curat! Hai să strângem tot! Hai! Jos! Hai, du-i tu primul! Hai tu primul! Ia! Hai tu, muia! Mă tem! Nu mai te temi! Hai! Hai! Nu! Nu, eu, muia! Hai tu, muia! Uite, pânci! Hai tu, muia! Hai! Hai, muia, eu! Aparte!
Hai! Am un curat. Da, da, să facem curat. Ei, dar mie nu-mi place. Dar eu mai vreau să mă dau încă o dată. Hai să ne mai dăm o dată. Vreți? Da, ce-ai făcut? Nu ca! Hai încă o dată să ne mai dăm. Dar cum ne suiem? Ia ca așa. Nu știu, mă și încercăm. Hai să uit. Hai tu, dă mâna. Hai. Dă mâna, hai. Hai tu, tu sunt. Hai fratele tu. Hai, dă mâna. Ua, tu poți. Hai. Am eu. Hai tu. La o parte. Am și facem, strângem. Da. Hai, strângem. Hai. Ia dă pe parte strâng și asta. Bing bum bum, bing bum bum. V-a plăcut cum ne-am unicat? Da, Ia! bing bing bum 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 bum. Dă să-i facem un prank la mama. Dar voi auzit? Hai, ață, ață. Nu, dar mama nu se aude. Da, mama. Nu-ți prut mama. Ce mă tin că ne-o lăsat? Să-ți acasă. Ei, cum e și casa noastră? Cum să-ți ia acasă? Dă strângem repede. Hai strângem repede să o căutăm. Repede, repede, repede. Spider-Man Nefo. Yeah! Spider-Man Nefo, ma. Iau, iau, iau. Nu, nu-i bună, nu-i bună. Da, facem prank lui mama. Haideți, ne ducem sus, trebuie și facem, ma. Stai că mai este așa unul. Ia, este. Dar unde? Unde-i mama? Iau. Unde s-a ascuns mama? Iau. Iau. Și? Ah, este mama! De la parte, de la parte. Este mama! Aici, aici! Mama! Dracu, ești așa? Hai, de oameni, la Mi-a făcut prank cu mama! Băi, m-am bracănit, băi! Da, mă! Fugi de aici! Mamăi! Da. Nu știu, uit! Doare, doare. Da! După la magazin, voi ședeți în liniște! Bun! Înțeles? Da! Dacă știți cum minți, ați vă dau ceva! Și? Ați dau la copii, la alți copii! Înțeles? Da! Îi trebuie prancul ăsta. Iau. Te doare? Da. Unde doare? Aici? Dă-i să facem masaj. Mă, eu sărit și gâtul aici. Dă să-i facem masaj. Sărit și gâtul. Așa tare doare. Bracă gâtul, bracă. Gâtul.
Auzi, cred că aruncat tigăile de acasă. Nu știu eu unde sunt tigăile. Da. Și mama s-a dus? Sus la magazin. S-a dus la magazin? Dar poate luăm telefonul din ea și ne jucăm. Da? Da. Ieșiți nici cam Roblox. Roblox. Na, Dar hai eu prim. hai tu prim. Na, Hai tu primul. hai ești joacă. Wow. Da. Wow. Să-ți cu unul. Hai să ești tu. Wow. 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 Seamănă cu tine. Wow. Și? Nu interesant? Eu câșa. Tu vrei? Eu mai gine, hai să facem sport afară, vreți? Da. Și eu noi sărim. Hai să facem sport. Dar și asta. Am ușa să vezi. Stolet. Nu mai este. Nu tu. Am ușa să vezi. Facem sport. Wow. Ei, tu. Hai. Punem așa. Pune acolo. Ia. Și primul face. Dar și trebuie făcut. Aici te antrenezi, faci mușchi. Dar tu... Hai, pune-te. Hai. Nu, uite la mine. Ia, te pui așa. Ia, și faci așa. Hai tu. Hai. Hai, sui. Hai, sui. Cum tu vrei să faci așa, dar tu nu poți. O, 1, 2, da! Eu și fără mâini. Fratele, ia arată tu. Hai. Uita, fratele nostru și poate, ia. Wow! Nu o tragi, a schis și jos. Eu am glumit. Dă eu, măi, să arăt ceva. Ia țin. Eu. Hai tu. Hai eu. Hai tu, omul. Wow! Faci tu, omul? Wow! Stai! Dă eu, omul, ia? Uite, mama, ce e ea? Dar mă așa scumpere. Multe bomboane. Nu știu ce-ați cumperi. Sau, Poate prea multe baloane ascundere. Baloane? Da, baloane. Dar ce te fac cu baloane? Ternice. Baloane cu ternice. Batut, poate. Batutul. Ia, eu antrenez cioarele. Mama, ascundere bim bom bom. Bim bom bom. Ce asta bim bom bom? Ia. Eu vreau bim bom bom, dar ce asta bim bom bom? Ia ca... Așa. Nu. Ia bim bom, dar pune... Bim bom bom. Aici sunt bomboane? Da, ia uite. Fas. Hai dușlie. Hai dușlie. Tu, hai dușlie. Hai dușlie. Hai. Смотри, mă, am o zi. Unde scuși? Mă, stai. Hai, ești joacă. Bim bom. Vreau robul. Hai, sport. Hai. Și... și faci, joci cu mingea? Fratele, dă-ți luași pe astea. Hop. Tata, să le punem și pe astea. Așa, Iana. Hop. Ia, vezi, facem noi. Wow! Traseu! Da! Facem o joacă mult pentru tine. Da, pentru tine. Frumos, așa-i? Da, roșu. Da, roșu, da, ia uite.
Violia. Da, ia stai, Leacă. Ce? Să arătăm ceva? Hai. Ia uite, faci așa, ia. Dar eu și-s braduri. Da! Da, te-ți brad! Na! Și faci tu? Nu-i mama, gata, nu-i mama. Iuhu! Și ți-a plăcut? Nu. Ei, nu! Ia, dă să arăt ceva, vrei? Ia. Hai. Dar ce bine, am că de zau eu te părină. Nu. Și mai ce ați făcut voi aici? Asta e. Și i-ați făcut voi? Ei am văzut de voi. Ce e cu tine? Mamăi! Mamăi! Nu luați și strângeți toate. Eu era până la două, ne-ați înțeles? Bun, mam! Hai să strângem! Țin toate pălitare! Cine? Nu. Gata, mam! Noi am făcut curat! Da, am făcut curat! Amu? Da. Poftim cartofi. Și asta? Și asta? Voi sunteți mai obraznici. Și asta? Ce-am eu? Happy Meal! Spider-Man! Ia și așa! Ia! Spider-Man! Ia, Spider-Man! Na, doi să ai! Și asta! Burgerul ăsta mâncat pe mâine. Nați, na! Să nu fie mama așa pe ușă, să ne bată! Da. Nu trebuie așa de tare cu tânsul. Și apoi vine mama și ne să ne bată! Happy Meal? Ce ați făcut aici? Dar n-a făcut nică mamăi! Și vă dau cadou și voi și faceți! Voi m-ați săturat de anul pe mine, cât poate atâta! Da gata, mam, da scuze-ne, dar mai mult n-ați facem așa. Noi suntem cuminți. Dă-noi o leac să te dormim, vrei? Dă așa să te dormim o leac. Ia, dă să avem grijă de mama, să o dormim. Hai, dormi, hai. Gata, doarme, все. Gata, doarme. Все, și.
Tu по-любому ești fratele nostru. Luăm așa ea? Da, tăini. Faci așa? Da. Stai, ce jos pune mancior? Da, doarme, da. Отъемник. Hai, pune așa aici jos, ладно. Așa. Hai, țin. Hai, eu ți-ai țin. Hai. Все, este. Все. Ne ducem jos. Gata, frate. Hai, haidem jos. Hai. Все, gata, mama doarme. Отец, jos. Hai, отец, jos. Hai, jos, hai. Aici. Veniți încoa. Na. Da. Hai, ajuda! Ты то парти. Little shaky. Як așa? O! Și aici Jos! Stai! Frate, nu prea tare ori ridici. Gata, як așa? Все. Cine primul? Hai, tu Te dai drumul? Te dai drumul? Hai, dă-ți drumul. Traseul nu e traseu. Hai, dă-i, hai. Bagă, hai. Hai, măi. Dar tu? Dar eu, dă-i mai departe. Hai tu, muia. Hai, vrei să-l ajutăm? Da. Hai. Hai tu, muia, hai. Am eu. Dar mă uit dacă mama nu doarme. Da. Mama doarme. Dă eu, muia. Hai. Dă-ți la o parte, muia eu. 2. Hai. Haide, stă sus. Hai, până. Hai, tu, de urma noastră. Hai să dormim. Hai să dormim. Hai, vineți. Eu gata, eu spun, Hai, eu vă ajut, hai. Dă eu-ți dau ciorul, na. Da, apucă ciorul meu. Hai. Давай, hai că sprinești. Hai că sprinești.
mă și o mingea. Vreți? Să mă și o mingea. Mingea. Fugi, mă, repede! Hai, că eu primul! Hai, fugi, mă, repede! Hai, tu, hai! Unde? Unde, mama? Unde, mama? Lidos! Care mă, pardon? Minima, prăgălit! Mă lăsați! Gata, mă! Gata! Acum, mă duci la mâncare! Gata, mă! La mâncare acum! Ajungi atâta! Ați înțeles? Da! Stopernit! Da! Все, не гулка? Да. Da! Dar tu, hai pune aici! Здесь трезасcă. Și, bă! Și, Ням-ням. burgerul tău, care l-ai pus de sub! Бургер. Duci să luăm! Я acum să pun. Haideți să luăm! Может venim! Hai să luăm! Давай ще одному! Ще жор! Пойдем в СОС! Hai! Hai! Hai să luăm! Este! Haidem! Ieși repede jos! Hai! Lunică! Hai! Și cu tine? De la burger asta? Da, burger. Все, hai! Dormim! Gata! Все! Mai are sonetă! Ăștia dorm! Băi, trezirea! Trezirea, băi! Bună dimineața! Ce faci? Bună dimineața! Bună dimineața! Trezirea! Șet, șet! Uși energie are întrânsă! Wow, wow! Uși energie are întrânsă! Bună dimineața! Ce? Mama să ne audă. Da, ia, frații, dar de ce mama nu ne-a trezit? Ea în fiecare dimineață ne treză. Da. De ce? Ce? Ia, hai să vedem. Dar eu nu intru, eu mă tem. Du-te tu primul. Mama. Da-unde mama? Nu-i mama. Da-unde mama? Nu-i mama. Și poți soi? Hai. Hai, du-te sus! Ce faci tu aici? De tot parte. Mă de la parte. Ce? Ce? Ce-ai făcut-i? Scop! Îl bag cu eu încolo! Ce-am du-te? Ia la dânsul! Hai, dă-i la moacă! Dă-i la moacă! Ce-i, băi? Ce-ai făcut-i?
Hai, ieși! Ieși de aici! Haide-mi după dânsul! Unde te duci? Haide-mi după dânsul! Ce înseamnă asta? Ia-ți aici, ia-ți aici. Unde? Și... Ui, eu se duc cu mama, ui! Eu se duc cu mama! Eu se duc cu mama, ui! Hai, da, ultima. Și, vreți să ne batem? Și, vreți să ne batem? Hai, vin încoace, hai! Hai! Hai, vin încoace, hai! Hai! Hai, vin încoace, hai! Hai! Eu țin! Frate, eu țin! Давай! Ce înseamnă asta? Și tu nu iau pe jos. Cum, tu nu ești fratele nostru? Da, eu da. Și așa de rău ești așa Da, de voi cu mine cumva, cum? Tu ai văzut, ei? Da, Când este mama, el e... Gata! Și gata. Hai să ne jucăm! Vreți să ne jucăm ceva? Ne jucăm fotbal? Nu, eu încă o joacă. Și joacă mă iași tu! Hai tu pun din mijloc. Și eu în mijloc! Nu, mijloc, haide. Hai pun-te în mijloc! Hai tu în mijloc. Și... Tu e, Uite, tu vezi! da. Tu pun în mijloc, tu pune asta, ține la. Dă, stai, stai că o țin eu! Stai! Stai. Ia ca așa! Stai liberi! Hai, dă-i! Hai! Ei! Da, stai să o țin eu! Hai, dă-i! Tu pune la cap. Hai că eu o țin, dă că eu o țin! Hai, dă-i! Hai, dă-i! Hai, 2, 3, dă-i! Și hai jucăm fotbal! Hai. Hai, fotbal să jucăm! Deci jucăm fotbal! Hai! Wow! Jucăm fotbal! Oh. Oh, nu. Nu. Noi jucăm fotbal sau nu? Wow! Gata, mă pretare tu, da. Ia! Este! Uite că noroc. Așa! Hai, voi țineți asta, eu țin asta. Ia uite de stărăcima. Hai, arată! Bateți mici în cap. Wow! Oho! Hai, dă-i! Hai, 2, 3, bate! Hai! Dă-i! Nu ai nimerit! Nu ai nimerit el! Nu ai nimerit! Hai, încă o dată! Hai! Da, știu una. Hai și una? Dar nu. Este. Hai, eu, mă! El îmbrăcat pe numărul ăsta. Hai! Hai tu! Hai, 2, 3! Hai! Hai, dă-i! Hai! Hai, dă-i! Hai, dă-i! Oh! Și asta-i! Ai văzut? Prank. Hai. Spate-te, spate. Hai! Eu... Și cu la spate. Nu știu și cu dânsul. Și parcă erai tare puternic, amu și nu ești puternic? Da. Eu dice, eu nu pot. Ia, dă-ți-mi simpișa, vrei? Oi. Poți să iei?
Tu acolo eu ești. Hai. 2, 3, hai. Wow! Cum așa poți tu? Dar tu poți așa? Poți așa ți-o ca dânsul? Ia, dă-ți vără ceava, vreți? Hai să pășim asta. Vă arăt un triuc am așa. Ia uitați. Ați văzut? Hai faceți și voi așa ca mine. Ia cum pot eu. Hai, arată și tu. Говно, клетка. Unde s-a dus? Я sus în gol. Deci când ați văzut? Oi, e ca tu. Ha, ha, ha. Și? Stai! Tu te-ai jucat o dată în Forest Alaba? Da, Da, eu știu joc asta. Cum? E preferata mea. Da! Vă arăt cum? Ha, tipa e frigi, da? Dă-ți vă arăt cum streșe. Hai. Uitați-vă. Hop. Hop. Nu frige, pentru că nu atât joci acum. Da, hai. Așa. Da. E că aici. aici. Hop. Aici noi nu putem de aici. Hop. Hop. Ha. Este. Iaca. Așa. Hop. Cuba! Așa. Hop. Aici. Hop. Hop. Este. Cum a filmat asta? Da. Aici. Sus! Bine. Da, acolo. Ha! Aici? Ura! Eu am trecut-o! Acum tu! Tu 5! Tu 5! Și eu, amuia, voi! Eu! El primul! Hai! Hai, tu primul! Oh! Tu! A schis jos! Hai! Eu stie! Milis Morales trece! Hop! Tu stai acolo! Scaun, nu arăt scaun! Nu-i cadra este eu, dar eu cum nu să-l trebuie? Tu-ți corectezi traseul dacă el să-l fără mie. Bine, eu mă uit cum el trece. Hai, o! Hai, ia ca așa, hai, trece. Hai. Hai ca sprânească. Așa. Încă o leac și pierzi amuș. Hai. Hai că toți poți. Hai. El da mă jos aici. Da, ia-te. Dar nu s-o frim. Nu știu. Hai că sprânește, fratele. Hai ca sprânească. Ia ca așa, hai. Asta e hard. Hai. Very hard. Bravo. Da, uite. Dar știi ce are? El are casca. De asta el e așa puternic. Dar tu n-ai nic în cap. E, îți dea, mamuș. Hai, stai. Hai, 2, 3. Încă o leacă și pierde. Hai. O. Asta. Este! Bravo! Eu am știut în tine că tu ați poți. Hai! N-ați ști asta. Dar nu trebuie Nu? Casă grie. Hai, tu. Hai, tu, mă. Hai.
Hai ca să prinească. Cine m-a dat scaunul? Ce pe aia? Hai că eu te ajut, hai. Hai că eu te ajut. Hai. Stai. Lasă, eu te ajut. Ia, El nu se uită. Hai ca să poți. Hai ca să poți, hai. Hai, fratele, hai. Hai că tu să poți, hai. Hai. Hai că tu să poți. O! Stai, eu te ajut, hai. Bravo, ia ca așa, hai. Bravo, hai, mai departe, hai. Nu frigi, hai. Mai departe. Op, este. Am aici. Stai. Hai! Hai că tu să poți, hai! Dă-te o parte, hai! Hai că tu să poți, hai! Tu să poți, noi credem în tine! Bravo! Hai că tu să poți! Stai. Și... Stai, na! Hai! Bravo! Iuhu! Gata, tu ești aproape de final! S-a rămas finalul! Dă uite. Hai, treci! Hai ca să primească, hai! Noi credem în tine, hai! Hai, noi credem în tine, hai! Hai, tu azi poți, hai! Bravo! Ce puternic ești! Wow! Hai! Ura! Ai trecut! Bravo! El a trecut! Noi tot am trecut! Ce idee? Văzut aici? Ui. Nerfuri să ne jucăm! Nerfuri. Și eu mă apă bună avem. Nu mai frigideam. Dar care nerfuri în ea? Wow! Asta e meu! Dar nu mai este grijă. Nu mai mici. Așa, aveți 30 secunde să găsiți locul vostru! Repte! Așa, tu unde te duci? Eu mă duc. Unde? Hai, tu du-te acolo! Tu aici, da? Bine, aha! Eu aici! Și 1, 2, 3! Dar și voi amândoi la mine! Не мертвый патрон! Jungsigard! Ultimul patron. Eu am câștigat pe tine și pe tine. Am mușcat. Dar mai departe ce facem? Da nu știu, ori ni somn. Vrei să ne culcăm? Da nu știu, O idee, unde doar?
Dar nu ne pușcăm cu ceva? Ce? Cu ce să te împuși? Gata, ne culcăm. Ați lămbiți. Des ne culcăm, dar mie mi sună. Dar nu, după... Hai, ieși dor, vrei? Eu ador, eu. Poate făcut, dar uite spărau eu. Frate, vine aici și te culcă. Ia uite loc pentru tine unde-ți dori. Dornim afară, Dă-i scurși și cu dânsul. de la ei. Fratele! Hai la cocare! Unde vrei să te culci? Eu mă culc aici. Hai că ești culcă acolo, hai! Jos orice. Tu dormi aici? Eu aici, eu și sare jos. Nu sări jos, nu! Все, eu am vă arăt unde eu dorm. Все, noapte bună la tăți. Mă auzi? Și? Dar dacă noi când ne trezim vine mama și ne bate? Dar nu știu unde mama. Noi putem să dormim unde vrem. Mami. Oh.